Bun găsit, dragilor, la un nou video pe acest canal, Terapie prin Astrologie, cu mine, Ana Fotescu. Dragilor, înainte de a începe, vă invit să vă abonați acestui canal în cazul în care n-ați făcut acest lucru deja și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. De asemenea, vă invit să mă urmăriți și pe paginile de Facebook și Instagram, tot cu Terapie prin Astrologie mă găsiți, și dacă doriți să aprofundați mai mult aceste noțiuni, aceste concepte date de astrologie la nivel individual, găsiți analize astrologice individuale pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie la secțiunea magazin. Așadar, știți unde mă găsiți? Haideți să vedem ce v-am pregătit pentru astăzi. Ei bine, dragilor, în videoul de astăzi vom discuta despre evenimentul major ce va avea loc chiar în această noapte, și anume eclipsa parțială de lună plină din zodia Pești. Va fi o eclipsă parțială, nu una totală, însă vă anunț că este vizibilă de la noi din țară. Atâta că va trebui să stați de veche, pentru că ea va începe la ora 3:39 și se va termina la ora 7 dimineața. Punctul maxim va fi undeva între 5:30 și 6 fără un sfert. Așa că pentru cei pasionați de astronomie, pentru cei care aveți ustensilele necesare, ei bine, știți ce aveți de făcut. Dragilor, nu știu dacă știți acest lucru, însă cea mai veche eclipsă consemnată a avut loc în anul 3450 înainte de Hristos, iar în vechile culturi oamenii considerau că pe durata eclipselor soarele și luna erau înghițite de balauri sau de dragoni. În poveștile populare românești, dragonii și balaurii au fost înlocuiți cu vârcolaci. Sezoanele eclipselor vin la pachet cu o energie extrem de puternică. Într-adevăr, practic aceste evenimente vin cu o energie extrem de intensă, care aduce la suprafață diverse răni, suferințe, neajunsuri, tocmai pentru ca noi să ne urnim și să facem odată ceva în acest sens. Deci avem nevoie să ne mobilizăm și să trecem la acțiune, să facem ceea ce trebuie pentru a îndrepta anumite chestiuni pe care poate le facem greșit, le gândim greșit, acționăm greșit, vorbim greșit și așa mai departe. Deci trebuie să ne corectăm. Faza de lună plină și eclipsa aceasta practic au loc în semnul cristic al zodiei Pești. Zodia Pești este ultima din zodiac. Asta înseamnă că vorbim despre un anumit nivel de înțelepciune, de maturitate, de nevoie de a ne conecta la un nivel extrem de profund cu subconștientul nostru. Pentru că efectele unui astfel de eveniment astral se resimt de regulă cu câteva zile înainte ca acesta să aibă loc și câteva zile după. Ei bine, este o perioadă extraordinară în care să luăm contact cu acele chestiuni subtile. Fie că vreți voi sau nu, ele vor ieși la suprafață. Că anumite persoane sunt mai senzitive, sunt mai sensibile și atunci depistează mai ușor aceste chestiuni, asta este partea a doua. Însă, toată lumea este afectată în general de sezonul eclipselor. Ne aflăm în sezonul eclipselor de toamnă. Așa cum v-am spus, în noaptea aceasta va avea loc eclipsa parțială de lună plină din zodia Pești, iar pe data de 2 octombrie va avea loc eclipsa inelară de soare din zodia Balanță, care va avea loc pe fază de lună nouă. Așadar, vorbim aici despre conectarea profundă la suferințe sau mecanisme greșite pe care le aplicăm în relațiile personale. Așadar, acest fenomen astral ne invită să acordăm o atenție mult mai mare asupra problemelor de ordin sufletesc, de ordin subtil. Pentru că în această perioadă pot ieși la suprafață anumite frici, anumite angoase, anumite secrete, anumite chestiuni care au legătură cu traume, răni,
pe care le-am trăit în trecutul nostru, iar acum ele sunt aduse la suprafață. Zodia Pești vorbește într-adevăr și despre trecut, despre bagaj karmic, despre încărcătură toxică, despre obiceiuri nocive, despre vicii, despre dorința de a evada din realitate atunci când lucrurile devin dificile. Nu uitați că l-avem pe Saturn, pe marele profesor care tranzitează actualmente zodia Pești și care totodată se află și în mers aparent retrograd. Așadar, lucrurile sunt amplificate și de energia saturniană care vine la pachet cu nevoia de a ne maturiza din punct de vedere emoțional, de a ne maturiza din punct de vedere al modului în care interacționăm cu cei din jurul nostru, al calității relațiilor noastre interumane. De asemenea, relația cu divinitatea este extrem de provocată în această perioadă. Pentru cei dintre voi care deja aveți stabilită o legătură cu ideea de divinitate, ei bine, în această perioadă pot avea loc anumite vise cu o anumită încărcătură, o anumită simbolistică, de care ar fi benefic să țineți cont și să vă notați detaliile viselor, pentru că acestea vă pot servi ca și niște răspunsuri importante la anumite întrebări existențiale pe care le aveți, la anumite probleme pe care poate le confruntați în această perioadă. Important este să fiți atenți la semnele care vă sunt aduse în cale, la chestiunile pe care le simțiți inclusiv în corpul vostru fizic, la senzațiile pe care le aveți, la stările emoționale pe care le resimțiți. Este foarte important în această perioadă să ne transformăm în niște observatori foarte fini. Pentru că soarele actualmente se află în zodia Fecioară, deci mentalul este într-o zodie de pământ, într-o zodie analitică. Așadar, îmbinăm această analiză cu simțirea. Iar împreună ele creează un cocktail foarte interesant care ne ajută să transcedem dincolo de mentalul care poate fi extrem de, uneori, extrem de limitativ, și partea de simțire care de asemenea ne poate duce într-o zonă de exagerare. Și atunci, făcându-le pe cele două să lucreze împreună, ne situăm într-o zonă de echilibru. În acest fel vom căpăta claritatea de care avem nevoie ca să înțelegem mai bine ce anume avem de vindecat, ce anume avem de eliberat, la ce anume avem nevoie să renunțăm în viața noastră pentru a fi mai bine, pentru a ne putea dezvolta, pentru a putea evolua. Este posibil ca în această perioadă să se încheie brusc anumite relații, și nu mă refer aici doar la relații de cuplu, ci și la relații de prietenie, la relații parteneriale, la relații de colegialitate și așa mai departe. Deci este o perioadă în care se curăță efectiv chestiunile care nu ne sunt benefice, chestiunile care nu funcționează sau cumva care ne deviază de la îndeplinirea destinului propriu, de la menirea pe care o avem. Așadar, aceste evenimente astrale cumva ne readuc pe calea noastră. Chiar dacă într-un mod ceva mai brutal, ceva mai intransigent, ca să spun așa, este înspre binele nostru suprem. Ce trebuie să facem ca să cumva să depășim mai ușor aceste energii? Pur și simplu să acceptăm ceea ce se întâmplă, să ne așezăm într-o stare exact așa cum am spus, de a observa, de a analiza, de a nu ne opune. Peștii sunt un semn de apă, un semn mutabil, un semn care ne vorbește despre flexibilitate și maleabilitate. Da? Practic, apa este cea care curge, fluid. Avem nevoie să devenim mult mai adaptabili situațiilor care ne apar în viață. Și cum putem face acest lucru? Prin credință. Peștii reprezintă credința, legătura noastră directă cu divinitatea, cu planul de dincolo, indiferent cum îl traduce fiecare dintre noi. Important este să ne găsim acea conexiune. Da? Fără ea suntem pierduți, fără această conexiune nu mai avem speranță, nu mai avem busolă, nu mai avem direcție, nu mai avem nimic. Asta pentru că noi, în momentul în care nu avem credință, ne deconectăm brusc de la sufletele noastre, deci de la propria persoană, de la propria existență și automat în jurul nostru se va crea un întreg haos.
Așadar, aceste evenimente nu sunt de, să zic așa, de neluat în calcul. Că vrem, că nu vrem, că unii credem, că alții nu credem, că indiferent în ce tabere vă situați, efectele există, efectele își fac simțită prezența, iar lucrurile se întâmplă. Că vreți voi, că nu vreți voi, credeți, v-am zis, lucrurile oricum se întâmplă. În această perioadă o să auziți foarte multe lucruri legate de ritualuri care se fac în momente cu astfel de energie puternică. Tot în videoul pe care l-am postat ieri veți găsi și răspunsul la întrebarea: este benefic să practicăm anumite ritualuri de eliberare și manifestare pe durata eclipselor? Ei bine, veți găsi răspunsul chiar aici și ar fi bine să țineți cont, tot pentru binele vostru și al celor din jurul vostru. Zodiile care vor fi influențate în mod direct de această eclipsă, deși cu toții, indiferent de semnele noastre zodiacale și de ascendentul pe care îl avem, vom fi influențați. Bineînțeles, zodia vedetă, zodia Pești și cei dintre voi care aveți luna și ascendentul în zodia Pești. De asemenea, același lucru valabil și pentru persoanele care au încărcătură directă din zodia Fecioară, zodia Săgetător și zodia Gemeni, dar bineînțeles și restul semnelor duale vor avea de, să zic așa, de lucrat mai mult cu ele însele și restul semnelor de apă, da, Rac și Scorpion. Ei bine, dragilor, o perioadă intensă, o perioadă care ne învață cum să ne gestionăm propriile emoții, propriile gânduri, propriile trăiri foarte ascunse. Toate lucrurile pe care noi am încercat cumva să le băgăm sub preș sau să le ascundem în ultima perioadă, ei bine, acum vor ieși la suprafață buluc peste noi. Așa că să nu vă mirați că poate nu vă odihniți cum trebuie, nu aveți neapărat o claritate foarte mare în modul în care gândiți și vă exprimați și în modul în care acționați. Aveți răbdare cu voi, înțelegeți că aceste energii real ne afectează în plan fizic, așa că dați-vă timp, dați-vă un răgaz, odihniți-vă pe cât de mult puteți, faceți-vă băi lungi, da? Vorbim de zodia Pești, care ne îndeamnă să luăm contact cu apa. Dacă aveți posibilitatea să mergeți pe malul unui lac, pe malul unui râu, să citiți, să vă relaxați, să ascultați pur și simplu sunetul apei, toate acestea pot ajuta în această perioadă pentru a ne liniști, pentru a ne relaxa și pentru a ne conecta mai mult la nevoile noastre interioare, astfel încât să ne fie mai clar ce anume avem de făcut de aici încolo. Bine? Dragilor, haideți să vedem în cele ce urmează cum va influența acest eveniment astral fiecare semn zodiacal în parte. Dragi berbeci, pentru cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul în zodia Berbec, ei bine, această eclipsă de lună vă va influența în felul în care vă simțiți în propria piele, în modul în care vă conectați la aspectul vostru fizic, la felul în care vă comportați, la felul în care îi percepeți pe cei din jurul vostru. Așadar, este o perioadă delicată care vă îndeamnă să intrați în contact mult mai profund cu acele răni care s-au instalat în temperamentul vostru, în personalitatea voastră, în caracterul vostru și să încercați pe cât posibil să vă puneți acele întrebări pe care poate le-ați amânat sau pe care poate vi le-ați mai pus, dar nu ați luat neapărat măsuri în acest sens, și anume ce pot să fac mai bine astfel încât să fiu într-o relație mult mai matură și mai constructivă cu mine însumi, dar și cu cei din jurul meu. De asemenea, această eclipsă vă va aduce la suprafață inclusiv relația cu partenerul, acolo unde este cazul. Pot ieși la suprafață toate bubele relații, toate problemele, toate reproșurile, tot ce vă nemulțumește. Dar nu uitați un lucru, că și de partea cealaltă a acestui parteneriat pot exista la fel de multe nemulțumiri, la fel de multe
probleme. Și atunci cel mai bine ar fi, dacă nu simțiți în această perioadă că puteți discuta într-un mod liniștit cu partenerul de cuplu, să vă luați o mică pauză unul de la celălalt, da? Să încercați puțin să vă evitați să treacă influxul acesta emoțional foarte puternic, astfel încât să se așeze informațiile pentru fiecare dintre voi, iar apoi să puteți să discutați cu calm și cu empatie unul față de celălalt, astfel încât să găsiți soluțiile cele mai bune pentru a remedia eventualele probleme create. De asemenea, o să apară din nou acea întrebare existențială: care este scopul meu în această existență? Cine sunt eu cu adevărat? Ce vreau de la această viață? Ce vrea viața de la mine? Ce vor cei din jurul meu de la mine? Ce vreau eu de la ei? Și tot așa. Deci pot apărea aceste întrebări, pregătiți-vă pentru ele, poate că deja au început să apară de câteva zile încoace. Nu vă grăbiți să vă găsiți acum toate răspunsurile, însă începeți să faceți pași mărunți. Poate că ar fi bine să vă ocupați mai mult de propria dezvoltare personală, să vă înscrieți la un anumit curs sau, dacă aveți un hobby, aveți o pasiune, să încercați să vă conectați mai mult la această bucată a vieții voastre pentru a vă deconecta puțin de la a-i cicăli pe ceilalți, de la a fi mai atent la ceilalți decât la propria persoană. Bine? Așadar, dragii mei, mult succes în acest interval de timp și ceva ce vă place vouă mult, aveți răbdare, dragilor. Vă pup! Pentru zodia Taur, la fel, pentru cei dintre voi care aveți energie directă din această zodie sau cei dintre voi care aveți ascendentul în zodia Taur, pentru voi, dragii mei, această eclipsă vă influențează în segmentul valorilor personale, al principiilor de viață, dar și al stabilității emoționale și materiale. Aici pot apărea tot felul de întrebări cu privire la modul în care vă simțiți în propriul vostru sistem de credințe, la modul în care vă simțiți conectați sau nu la pasiunile voastre, la talentele voastre native. Dacă simțiți că aveți tot ceea ce vă trebuie, dacă este un moment bun în care să realizați ce anume trebuie eliminat din viața voastră, astfel încât să fiți mai bine voi cu voi. Pot apărea anumite schimbări bruște la nivel de comunicare, da? Vă puteți găsi într-o situație în care să reacționați destul de impulsiv, având în vedere că voi sunteți un semn de pământ și sunteți un semn destul de așezat și vă enervați destul de greu, dar și când vă enervați ar fi bine să nu fie nimeni pe lângă voi. Așadar, mare atenție, pentru că acest influx energetic vă poate stârni foarte tare din punct de vedere emoțional și s-ar putea să aveți senzația că pierdeți controlul. Dacă se întâmplă acest lucru, ar fi bine să căutați variante prin intermediul cărora să vă relaxați puțin, să vă odihniți mai mult sau să faceți plimbări lungi în aer liber, astfel încât să nu vărsați pe cei din jurul vostru toată această încărcătură, pentru că riscați să o faceți într-un mod destul de brutal. Și atunci ar fi bine să vă luați aceste, să zic, metode de siguranță, pentru că această energie va trece, vom depăși această perioadă, dar important este și cum vom face acest lucru. Așadar, recomandarea ar fi să înțelegeți, să încercați să înțelegeți ce se întâmplă cu voi, să încercați să înțelegeți că poate a venit momentul să reactualizați sistemul vostru de principii, de valori, de credințe, de paradigme în care poate ați intrat și rulați aceleași mentalități la nesfârșit care nu vă mai sunt de folos în prezent și care doar vă țin pe loc și poate pentru unii dintre voi chiar vă trag în jos, da? Vedeți ce anume faceți greșit, dar așa, la modul obiectiv, ce faceți greșit, astfel încât să începeți, vreți, nu vreți, să puneți mâna să faceți ceva de ordin concret. Taurul este recunoscut pentru faptul că se urnește foarte greu atunci când trebuie să facă ceva. Este foarte fixat în ideile sale, în credințele sale și foarte greu își dă voie să iasă din zona de confort. Ei bine, această eclipsă asta încearcă să aducă la suprafață nevoia de a transforma
aceste lucruri din viața voastră care real nu mai funcționează. Da? Deci vedeți acolo ce atașamente toxice ați creat, ce gândire bazată poate pe un interes pur material sau pe un, pe vicii, dependențe, relații de codependență, da? Încercați pe cât posibil să vă canalizați atenția pe aceste lucruri astfel încât să căpătați claritatea de care aveți nevoie pentru a vă stabili o nouă direcție. Bine? V-am pupat! Pentru gemeni și pentru cei care aveți ascendent în gemeni, această eclipsă vă va influența atât sfera comunicării, a studiilor, a relației cu frații, surorile, verișorii, vecinii, persoanele apropiate de vârstă, să spun așa, de voi, dar și sfera relației cu familia de origine, mama, tata, bunicii sau persoanele care v-au crescut sau au contribuit direct la educația voastră primară. Ei bine, aici vor ieși la suprafață acele răni, acele suferințe pe care le aveți poate de ceva timp din trecutul vostru, dar ce se cere acum să faceți este să nu le mai puneți la înaintare sub formă de scuze, ci pur și simplu să vă mobilizați și să treceți la acțiune, să vedeți, bun, ok, am supărările astea, am nesiguranțele astea, am frustrările astea, pe mama, pe tata, pe frații mei care mi-au făcut nu știu ce și mi-au creat nu știu ce nesiguranță, nu știu ce traumă și eu de-aia nu sunt acum unde mi-aș dori să fiu din punct de vedere profesional, din punct de vedere social și așa mai departe. Trebuie lăsate aceste lucruri deoparte. E foarte bine că le-ați constatat, că ați conștientizat de unde vă provin anumite probleme, însă acum este momentul să vă eliberați, să înțelegeți că fac parte din trecutul vostru și că acum sunteți în postura de adulți și aveți posibilitatea să faceți lucrurile diferit și să le faceți diferit, da? Să nu mai stați pe margine să vă plângeți sau să pozați în ideea de victimă, ci pur și simplu să preluați frâiele propriei vieți și să vă dați direcția pe care vă doriți voi. Este un moment bun în care să reflectați asupra modului în care vă raportați la tot ce înseamnă ideea de învățare, de a învăța lucruri noi, de a studia lucruri noi, dar și la modul în care, pentru cei dintre voi care aveți propria familie, da, la modul în care ați cărat cu voi traumele, supărările din familia de origine și le-ați vărsat cumva în cârca partenerului. Da? Așa că este un moment de responsabilizare, un moment de maturizare pentru noi toți. Pentru voi, această maturizare cumva se cere în aceste segmente ale vieții voastre. Să fiți mult mai hotărâți, mult mai perseverenți, să fiți mai siguri pe voi și să înțelegeți mai bine care sunt lucrurile la care voi sunteți buni cu adevărat. Nu lucrurile pe care poate vi le-ați dori neapărat sau, nu știu, vedeți la cineva că face, nu știu, vlogging, da? Și gata, hop și voi. Deși pentru voi ar fi o meserie potrivită, însă v-am dat un exemplu, poate părea stupid, dar vreau să spun că este important să vă găsiți autenticitatea și să vă respectați acele chestiuni care sunt în interiorul vostru și acele chestiuni care vă îndeamnă să le puneți în practică, pentru că acelea sunt lucrurile la care voi vă pricepeți cu adevărat. Indiferent despre ce e vorba, că tricotați, că colecționați timbre, indiferent despre ce este vorba, dacă acel lucru vine real din sufletele voastre, din interiorul vostru, urmați-vă acea cale, pentru că ea vă va duce acolo unde aveți nevoie să ajungeți. Bine? V-am pupat! Pentru cei dintre voi care aveți legătură directă cu Zodia Rac și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul în Zodia Rac, ei bine, pentru voi eclipsa de lună din Zodia Pești vă va influența segmentul relațiilor amoroase, dar și al relației cu copiii. Așadar, acolo pot fi aduse la suprafață anumite chestiuni din trecutul vostru care poate v-au supărat, v-au necăjit, v-au rănit. Important este să comunicați deschis despre acestea, să nu vă băgați în carapacea voastră, să stați acolo supărați și posați și să suferiți în interiorul vostru, fără a le explica celor din jur ce se întâmplă cu voi. Dacă nu puteți în aceste zile, pentru că este foarte posibil să fiți copleșiți efectiv de emoții, de stări fel de fel,
după ce va trece această minunată perioadă, ar fi benefic și, bineînțeles, după ce vă veți trage voi concluziile legate de aceste stări pe care le resimțiți în această perioadă, ar fi benefic să le comunicați și persoanelor din jur, respectiv parteneri de cuplu sau copiilor voștri. De ce nu? Dacă sunt la vârsta la care puteți purta astfel de conversații cu ei, este un moment benefic în care poate să le aduceți în vedere ce anume din comportamentul lor vă deranjează. Este posibil ca ceva din acțiunile lor să deranjeze sau este foarte posibil ca invers lucrurile să se petreacă și anume ceva din ceea ce faceți voi, din modul în care acționați sau reacționați, să-i deranjeze pe aceștia. Așa că ideea de a-i invita la o discuție deschisă este extrem de benefică pentru voi, dar și pentru ei, pentru a îmbunătăți relația cu aceștia și pentru a clarifica lucrurile, astfel încât nici voi să nu mai interiorizați, să nu rămâneți acolo cumva cu o suferință tacită și apoi reprimată și apoi cumva să refulați și să răbufniți, da? Pe cei dragi vouă. Totodată vă puteți aminti acum de chestiuni din copilăria voastră care v-au supărat, care v-au rănit și aceste lucruri din trecutul vostru îndepărtat cumva să se materializeze în anumite frici, în anumite stări proaste, da? Cumva nu vreți să repetați aceste greșeli cu copiii voștri sau cu partenerii voștri și puneți singuri o presiune mare pe voi, iar acest lucru creează o stare de stres, de nervozitate, care bineînțeles ulterior se reflectă pe cei din jurul vostru. Așadar, căutați pe cât posibil în această perioadă, așa cum am spus și la începutul acestui video, să căutați modalități prin intermediul cărora să vă relaxați puțin și să luați contact mai mult cu natura, cu apa în general, pentru că voi oricum sunteți un semn de apă și apa vă liniștește, și căutați să aplanați conflictele sau dacă nu puteți să le aplanați, măcar evitați-le pe cât posibil în această perioadă. Bine? V-am pupat! Pentru Zodia Leu, pentru cei dintre voi care aveți energie directă din această zodie, pentru cei dintre voi care aveți ascendentul în acest semn zodiacal, ei bine, eclipsa de lună din zodia Pești vă influențează în mod direct viața voastră de zi cu zi, deci vă lovește din plin. Veți resimți efectele sale în tot ceea ce înseamnă relațiile cu cei din jurul vostru, relațiile cu membrii familiei, relațiile cu colegii de la muncă, randamentul pe care îl dați în activitățile voastre zilnice, modul în care vă simțiți în casa voastră, sănătatea corpului fizic, da, poate să dea așa mici rateuri, da, sau nu neapărat că veți resimți anumite probleme de sănătate, dar puteți simți anumite stări de disconfort, insomnii, agitație, melancolie foarte puternică, să treceți de la nervozitate la plâns sau de la râs la plâns, deci să experimentați așa o extremă a stărilor emoționale. De asemenea, simțiți haos inclusiv în rutina voastră zilnică, nu vă mai găsiți locul în propria existență, deci cumva sunteți loviți direct, însă ce încearcă să vă transmită acest eveniment astral este faptul că aveți nevoie să vă aduceți într-o zonă de echilibru. Zodia Leu este recunoscută pentru dorința sa teribilă de a avea control asupra tuturor contextelor și persoanelor din jurul unui astfel de nativ. Ei bine, eclipsa aceasta fix asta va aduce la suprafață și anume faptul că nu aveți niciun fel de control în afară de controlul asupra propriei voastre vieți. Chiar dacă vă vine greu să credeți acest lucru, este cât se poate de real și este cât se poate de sănătos acest lucru. Și atunci ar fi benefic să încercați pe cât posibil să acceptați tot haosul din viața voastră de la ora actuală, să înțelegeți ce vă supără, că sunt probleme financiare, că sunt probleme emoționale, că sunt probleme de ordin social, că sunt probleme de sănătate. Indiferent despre ce este vorba în viețile voastre, această eclipsă încearcă să vă pună cumva o pauză. Da? Să pună un pic pe pauză tot haosul din viața voastră, astfel încât să reflectați mai mult la cauzele care v-au adus în acest punct al vieții voastre și să
Încercați pe cât posibil să vă găsiți echilibrul, să vă găsiți conexiunea cu divinitatea, să vă găsiți acea pace interioară. Aveți nevoie cumva să vă eliberați de ideea aceasta încrâncenată de a controla, așa cum v-am spus, tot ceea ce se întâmplă în jurul vostru. Faceți ceea ce puteți să faceți de ordin concret și real și apoi lăsați viața să-și urmeze cursul. Da? În modul în care ea trebuie să-și urmeze cursul. Pentru că toată această energie de încrâncenare, de înverșunare, de stres, de agitație pe care poate o resimțiți sau o puneți în practică, nu face altceva decât să vă adâncească într-o stare negativă, într-o stare neplăcută, iar așa cum vă spuneam, eclipsa aceasta nu face decât să amplifice toate aceste lucruri. Da? Deci, vedeți cu ce alegeți să vă hrăniți sufletele și subconștientul în această perioadă, pentru că sunteți extrem de sensibili, dragii mei. Bine? V-am pupat! Ei, dragilor, pentru zodia Fecioară și pentru cei dintre voi care aveți ascendent în zodia Fecioară, dragilor, Soarele actualmente se află în semnul vostru zodiacal. Voi sunteți semnul opus zodiei Pești, zodia în care are loc acest eveniment astral major și extrem de important. Ei bine, dragilor, pe voi vă influențează direct, așa cum am specificat și la începutul acestui video, și vă sunt aduse la suprafață problemele de cuplu. Din relația de căsnicie, acolo unde este cazul, pot avea loc finaluri bruște, divorțuri subite, pot avea loc niște revelații, niște conștientizări extrem de puternice, cum că, nu știu, să realizați după 10 ani, 15 ani, 20 de ani, 30 de ani de parteneriat că totul e o minciună. Da? Să vi se spulbere așa cumva toată iluzia în care ați trăit sau să vă dați seama că poate ați trăit într-o iluzie, da? V-ați mințit pe voi atâția ani crezând că lucrurile sunt așa cum credeți voi că sunt în mintea voastră, da? Și realitatea să fie cu totul alta. Este foarte posibil să descoperiți că persoana de lângă nu este nici pe departe persoana pe care ați crezut-o voi că ar fi. Deci pot apărea tot felul de revelații la nivel conștient, pentru că nu uitați, le aveți și pe Mercur aici, în semnul vostru. Așadar, pentru cei dintre voi care aveți în harta natală Mercur în zodia Fecioară, dar și pentru cei dintre voi care aveți Soarele în zodia Fecioară, este important să știți că această eclipsă va aduce la suprafață efectiv conștientizări profunde legate de parteneriate de lungă durată, de relații foarte lungi, inclusiv parteneriate profesionale, inclusiv asocieri fel de fel. Așa că pot veni către voi în perioada aceasta niște informații care au fost ascunse de voi mult timp, deci pot ieși la suprafață anumite informații, anumite secrete care v-au fost ținute ascunse. Puteți căpăta claritate mult mai mare legată de modul în care arată cu adevărat relația de cuplu. Puteți să vă dați seama acum, în perioada asta, ce contează cu adevărat pentru voi, ce vreți de aici încolo, pe cine vreți, cum vreți și așa mai departe. Deci focusul este pe parteneriate în cazul vostru în această perioadă și pe ceea ce aveți de făcut. Beneficiați de acest heirup dat de energia eclipsei, care nu este nici pe departe cel mai plăcut heirup, dar este energia de care aveți nevoie pentru a finaliza anumite lucruri pe care poate le tărăgănați de foarte mult timp și care n-au făcut decât să vă țină pe loc, să vă îngreuneze viața și așa mai departe. Deci este o perioadă extrem de benefică pentru voi să puneți punct, să vindecați acele lucruri, da, să vă dați voie să vindecați, să vă eliberați de acele lucruri care au devenit toxice, care au devenit nocive. Dacă relația cu partenerul este una în care, nu știu, doar vă reproșați lucruri sau accentul este pe lucrurile negative dintre voi sau nu reușiți să evoluați alături de partenerul curent și nici partenerul alături de voi, acceptați că poate a venit momentul să o luați pe drumuri diferite, astfel încât fiecare să reușească să-și atingă varianta cea mai bună în viața asta. Așa că este o perioadă foarte intensă pentru voi, cu foarte multe provocări, cu foarte multe oscilații psihoemoționale și
ar fi bine să le luați ca atare. Dacă aveți posibilitatea să vă luați concediu sau să fiți cumva deconectați un pic de muncă sau de relația cu ceilalți, astfel încât să nu răbufniți pe ceilalți, ar fi ideal. Acum voi știți cum vă puteți organiza. Însă mare atenție la modul în care răbufniți din punct de vedere verbal față de partenerii de cuplu, la modul în care deveniți extrem de critici, de doar să reproșați lucruri, da? Aveți tendința să fiți extrem de nemulțumiți, de critici, de incisivi în perioada aceasta și puteți să înrăutățiți lucrurile și mai tare decât poate ele sunt deja. Deci mare grijă și mare atenție, dragii mei. Vă pup tare, tare! Pentru cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Balanță, cei care aveți ascendent în Balanță, dragilor, tot relațiile sunt, ca și în cazul zodiei Fecioară, sunt în prim plan pentru voi, mai ales că aveți și nodul sud în semnul vostru zodiacal și eclipsa are legătură directă cu nodurile lunare. Așadar, bagajul karmic o aveți pe Lilith în semnul vostru zodiacal, o aveți pe Venus în semnul vostru zodiacal și aveți și asteroidul căsătoriei, o aveți pe Juno în semnul vostru. Deci, dragii mei, la voi e despre relații, puteți să vă stricați relații în perioada asta la greu, chiar și relația cu partenerul de cuplu, relația cu un asociat, un partener de afaceri, da, persoane cu care poate sunteți în relații de foarte mult timp. Aveți acum toate șansele să stricați lucrurile dacă nu sunteți atenți. Dacă lucrurile trebuie stricate, că până aici a fost, ele se vor strica și pace, da? Și în cazul vostru pot apărea rupturi bruște, divorțuri, finaluri brutale și așa mai departe. Ei bine, înțelegeți că poate s-a ajuns în acel punct în care poate s-ar fi ajuns de mai mult timp dacă ați fi ascultat semnalele și ați fi făcut lucrurile într-un alt mod, dar pentru că ați tot amânat, ați băgat sub preș, ei bine, acum ele vin și zic, bine, n-ai fost în stare, lasă, hai că ne ocupăm noi. Și ele se petrec. Vă pot lua prin surprindere, vă pot lua pe sus, indiferent cum, nu înseamnă că toată lumea se desparte și toată lumea divorțează, atenție, dar pot exista conflicte, pot exista tensiuni între voi și parteneri, pot ieși la suprafață anumite nemulțumiri reprimate de foarte mult timp și să vă treziți că partenerul vă reproșează ceva de acum 10 ani sau că voi vă apucați să reproșați partenerului niște lucruri extrem de vechi, da? Și de aici să se aprindă scânteia și să înceapă distracția, ca să zic așa. Deci, indiferent că este vorba despre un final care trebuie să aibă loc sau este vorba despre o clarificare a unor lucruri care au mocnit acolo undeva în background, cert este că ele își vor cere drepturile, da? Pentru a fi rezolvate, pentru a fi aduse la lumină și înțelese și comunicate și cumva eliberate de acolo. Așa că, dragilor, fiți atenți la ce vă transmite această perioadă, fiți atenți la modul în care vă simțiți în corpul vostru, la ce semnale vă dă corpul vostru, la modul în care vă simțiți real în raport cu partenerul de cuplu. Deci, mare atenție, dragilor, vă pup! Pentru cei dintre voi care aveți legătură directă cu zodia Scorpion, dragilor, acest eveniment astral vă tranzitează casa transformărilor, a metamorfozei. Având în vedere că eclipsa are loc tot într-un semn de apă ca și voi, bineînțeles că veți fi influențați, dragilor. Însă, partea bună este că voi oricum sunteți obișnuiți cu intensitatea. Nu știu neapărat dacă cu emoția, pentru că nu sunteți niște firi care își manifestă foarte clar emoțiile, dar sunteți obișnuiți cu intensitatea. Așa că această eclipsă va aduce în prim plan ideea de intensitate. Pentru voi pot ieși la suprafață anumite chestiuni legate de subiecte tabu din viața voastră, tot ce are legătură cu sexualitatea sau cu anumite dependențe, anumite vicii, anumite chestiuni toxice din viața voastră despre care poate vă vine greu să vorbiți sau vă vine greu să acceptați că aveți anumite probleme.
Ei bine, acum vor fi aduse la suprafață ceva mai intens aceste lucruri, astfel încât să le simțiți mai profund, să le conștientizați mai bine și să înțelegeți că a venit momentul să le luați în serios și să faceți ceva poate mai concret în această direcție pentru a vă găsi un echilibru. De asemenea, această perioadă pentru voi este benefică pentru că poate aduce în viața voastră ideea de simțire și de conexiune mult mai puternică, atât cu interiorul vostru, cu sufletul vostru, cu tot ce are legătură cu partea aceasta ascunsă din voi, întunecată, da? Care poate fi purificată, metamorfozată, transmutată prin intermediul credinței. Da? Așa cum v-am spus, zodia Pești este semnul cristic, așa că ne pune în legătură directă cu tot ce are legătură cu ideea de divinitate, de credință. Așa că puteți purifica anumite aspecte din acest segment al vieții voastre prin ideea de credință, prin ideea de aprofundare a spiritualității, a conexiunii cu divinitatea. Gândiți-vă la aceste lucruri și vedeți cum le puteți găsi un loc mai clar în viețile voastre. V-am pupat! Pentru zodia Săgetător, această eclipsă de lună din zodia Pești influențează atât segmentul călătoriilor, al studiilor înalte, al legăturii cu străinătatea, al legăturii cu credința și cu divinitatea, cât și legătura directă cu zona socioprofesională, cu cariera voastră, cu ascensiunea voastră, cu reputația voastră. Așa că aceste două segmente din viață sunt vizate direct de energia eclipsei și puteți avea așa tendința că nu vă mai regăsiți, nu vă găsiți locul nici colo, nici colo. Oare asta este cariera pe care mi-o doresc? Acesta este locul de muncă la care am visat? Oare la ce sunt eu bun cu adevărat? Sunt bun cu adevărat la ceea ce fac sau pot mai bine de atât? Parcă aș face o călătorie, parcă aș vrea să cunosc mai multe despre propria persoană, dar parcă mi-e teamă. Dar totuși ce am acum e ceva sigur, dar parcă m-am plictisit de ceea ce am, parcă vreau mai mult, parcă pot mai mult și tot așa. Deci poate să fie cumva un soi de malaxor în capul vostru, care să se manifeste prin fel de întrebări existențiale, care să vă ajute cumva să vă propulseze așa în direcția de a schimba ceva în viața voastră din acest punct de vedere. Poate că aveți nevoie de o vacanță, poate aveți nevoie să faceți o călătorie inițiatică, poate unii dintre voi aveți nevoie să vă luați un an sabatic, să aflați cine sunteți, ce vreți, care e rolul vostru pe acest pământ, acolo unde este cazul și unde se poate, bineînțeles. Pentru unii dintre voi poate apărea ideea de a înțelege mai bine dacă vă potriviți cu adevărat la actualul loc de muncă sau în actuala profesie sau doriți să învățați ceva nou sau să aprofundați și mai mult ceea ce faceți, da? Să treceți, să zicem, la următorul nivel în cariera voastră. Deci, oricum ar fi, pot ieși la suprafață anumite nesiguranțe, anumite chestiuni care în primă fază să vă tragă în spate așa un pic și să vă pună pe pauză, să vă gândiți, băi, dar oare pot să fac treaba asta cu adevărat? Oare sunt suficient de bun? Sunt suficient de pregătit? O fi momentul? Nu o fi momentul? Deci pot apărea aceste confuzii. Lăsați un pic să se așeze lucrurile. Acum doar constatați ce iese la suprafață, ce nesiguranțe, ce întrebări, ce supărări, ce suferințe ies la suprafață în perioada asta. Deci acum doar constatați, notați dacă este cazul și după ce trece această încărcătură, vedeți apoi ce aveți de făcut așa cu liniuță, da? De ordin concret. Momentan este o perioadă de analiză, de introspecție, da? De a reflecta la ceea ce se întâmplă. Așa că luați-vă notițe și vedem după ce trece această intensitate, după ce trece și acest sezon al eclipselor, ce anume este de făcut. Mai clar. V-am pupat! Pentru zodia Capricorn, pentru cei dintre voi care aveți legătură directă cu acest semn zodiacal, dragilor, eclipsa vă tranzitează segmentul prietenilor, al anturajelor din care faceți parte, al contextelor sociale, dar și al planurilor voastre pe termen mediu și lung, al obiectivelor voastre.
Așa că aici vă puteți simți destul de confuzi. Aici pot ieși anumite supărări la suprafață, anumite traume, anumite răni legate de niște experiențe avute cu niște oameni din trecutul vostru care s-au dat prieteni și când colo, de fapt, aceștia fie v-au trădat, fie v-au mințit, fie au ascuns, da, fel de chestii. Deci pot apărea anumite neliniști în acest segment, da, să deveniți ceva mai reticenți, mai suspicioși cu privire la oamenii din jurul vostru, chiar dacă poate pe cei care v-au supărat, să zicem, i-ați eliminat din viața voastră și aceștia actualmente nu mai prezintă un pericol real, puteți întâlni oameni care, sau poate ați întâlnit deja oameni care să vă amintească de acele experiențe sau de acele persoane. Sau, de ce nu, vă pot contacta persoane din trecutul vostru care v-au rănit, care v-au supărat, care v-au dezamăgit, iar voi nu știți ce să faceți, da? Așa că încercați pe cât posibil să înțelegeți ce anume din acele evenimente v-a durut, de ce v-a durut atât de tare. Și e clar că dacă acum au revenit atât de intens aceste lucruri în viața voastră, este clar că ele nu sunt vindecate. Poate fi ceva legat inclusiv de colegii voștri de la muncă, pentru cei dintre voi care aveți un loc de muncă de foarte mult timp, da? Și automat ați legat niște relații de prietenie cu colegii de muncă sau de antipatie. Ei bine, acestea pot fi readuse acum în prim plan pe durata acestei eclipse și vă pot necăji destul de tare. Așa că încercați pe cât posibil să vă păstrați într-o zonă obiectivă, într-o zonă în care pur și simplu să lăsați lucrurile să fie fără dorința de a interveni și de a controla lucrurile, pentru că pe lângă zodia Leu și voi sunteți extrem de avizi de control. Da? Ideea de a avea control atât asupra emoțiilor, gândurilor și acțiunilor voastre, cât și asupra contextelor și persoanelor din jurul vostru. Iar acest lucru vă consumă foarte multă energie și foarte multe resurse și de cele mai multe ori vi le consumă degeaba. Așa că încercați să vă concentrați pe propria persoană, pe propriile nevoi, astfel încât să știți mai bine de aici încolo ce vreți de la contextele voastre sociale, ce obiective doriți să vă setați de aici încolo mult mai clare, mult mai adaptate la nevoile voastre curente, astfel încât să ieșiți din această zonă de fie de ușoară victimizare, da, și de sindrom al persecuției, toată lumea are ceva cu mine, toată lumea vrea să-mi facă rău, da, această zonă de hipersuspiciune, da, adusă în extrem, care nu vă mai servește. Deci încercați un pic să vă debarasați de această atitudine și să începeți cumva să dați șanse oamenilor și să înțelegeți că nu toată lumea este la fel și nu toată lumea care reacționează diferit de voi înseamnă că procedează greșit sau că e un atac direct cumva la propria voastră persoană. Ci pur și simplu trebuie să acceptați că sunt oameni diferiți de voi, să acceptați varietatea în viața voastră, pentru că și voi la rândul vostru aveți de învățat din aceste experiențe și de la oamenii pe care poate voi în aparență nu-i agreați. Bine? Bun, dragilor, v-am pupat, mult succes! Pentru cei dintre voi care aveți legătură cu zodia Vărsător, pentru cei dintre voi care aveți ascendentul în Vărsător, dragii mei, vă aveți așa un pic de gură de aer, pentru că Pluto a poposit din nou în zodia Capricorn, unde va sta până în noiembrie, însă la voi lupta se duce în plan subconștient, în plan ascuns, da? La voi, pe durata acestei eclipse de lună din zodia Pești, ies la suprafață fel de frici, de angoase, de secrete, de chestiuni karmice, care vă trec, bineînțeles, prin toate stările pământului, care vă fac să fiți ceva mai izolați, să nu doriți să socializați, să nu doriți neapărat să faceți lucrurile pe care le faceți de obicei, să vă simțiți ceva mai obosiți, să aveți tendința să dormiți mai mult și să reflectați real la ceea ce se întâmplă. Deci vă aflați actualmente într-o stare de autoanaliză, într-o stare în care reflectați la trecutul vostru, la ceea ce nu doar la trecutul vostru îndepărtat, ci și la trecutul recent și încercați să vă maturizați și cumva să, mai ales că vă spusesem la începutul acestui video de Saturn,
care este și guvernatorul vostru și care se află în semnul vostru vecin în zodia Pești, este și în poziție aparent retrogradă, așadar vorbește despre această maturizare pe care cu toții, da, într-o formă sau alta, într-un plan sau altul al vieții noastre, o avem de adus. Ei bine, în această perioadă la voi este vorba despre acceptarea reală a trecutului, despre acceptarea reală a traumelor, a rănilor, a suferințelor care au avut loc și care v-au adus în momentul prezent și v-au construit în modul în care v-au construit, să faceți pace cu ele și să înțelegeți că datorită lor voi sunteți în momentul acesta al vieții voastre și cu siguranță sunteți mult mai puternici decât înainte de aceste experiențe. Este important să le aduceți așa un fel de omagiu acestor lucruri care v-au rănit, care v-au făcut să suferiți foarte tare, pentru că datorită lor v-ați demonstrat faptul că aveți o putere de regenerare fantastică, că vă regăsiți în acest arhetip al păsării Phoenix și că aveți capacitatea de a vă reinventa ori de câte ori este cazul. Așa că aveți mai multă încredere în voi, aveți mai multă încredere în ceea ce simțiți la nivel subtil, pentru că întotdeauna sunteți ghidați divin. Și voi, ca și zodia Săgetător și ca zodia Pești, aveți legătură directă cu planul metafizic, cu planul acesta subtil. Așa că acordați o mai mare atenție și o mai mare încredere acestei conexiuni, pentru că ea vă ghidează subtil acolo în permanență, fiecare pas. Deci fiți atenți la ceea ce vă dictează subconștientul în această perioadă și atenție de asemenea la vise, dragilor. Puteți avea o grămadă de vise în această perioadă cu foarte multă simbolistică, cu foarte multă însemnătate. Fiți atenți la ele, notați-vă, astfel încât să puteți reveni asupra lor și să le înțelegeți mai bine însemnătatea. Așa că fiți cu băgare de seamă și dați-vă voie să simțiți tot ceea ce trebuie să simțiți în această perioadă și aveți încredere în voi. V-am pupat! Dragi nativei zodiei Pești, vedete ale acestui eveniment astral. Dragilor, pentru voi, această eclipsă aduce la pachet o intensitate emoțională fantastică. Deci, dacă până acum ați băgat sub preș, dacă până acum v-ați fofilat și ați zis, lasă că mai amân lucrurile astea, nu le discut, las că eu pot să țin în mine, n-are sens să mă apuc să deschid cutia Pandorei. Ei bine, vreți, nu vreți, acum se va întâmpla. Așa că fiți pregătiți, pentru că poate veni așa către voi un influx foarte mare de emoții reprimate, care își cer drepturile și care vor acum să iasă, da? Să se facă auzite. Sunt chestiuni care au legătură cu propria voastră persoană, anumite nemulțumiri pe care le aveți legate poate chiar de modul în care vă simțiți în propria piele, al modului în care arătați, al modului în care vă comportați. Pot apărea tot felul de nemulțumiri, de nesiguranțe, da? Pot ieși la suprafață extrem de multe nesiguranțe în această perioadă, anumite suferințe, anumite traume legate de aceste aspecte din viața voastră. Și atunci e posibil să clacați, să nu știți exact, băi, eu ce fac cu toate astea? Nu trebuie să faceți nimic în mod special, ci doar trebuie să vă observați, să înțelegeți de ce aceste lucruri au revenit, de ce vă urmăresc, că poate n-au încetat nicio clipă să vă urmărească, că le-ați spus voi un pic așa în fundal și ați avut impresia că nu le mai auziți, însă ele au măcănit în continuare, doar că voi nu le-ați mai dat aceeași atenție. Ei bine, este o perioadă foarte bună în care să înțelegeți mai bine ce e cu voi, ce vreți de la propria persoană, ce vă doriți de aici încolo, ce anume doriți să schimbați fundamental în felul vostru de a fi, în caracterul vostru, în temperamentul vostru, în aspectul vostru fizic, astfel încât să vă simțiți mai bine cu propria persoană. Ce anume aveți nevoie de la cel de lângă voi? Poate că a venit momentul să vă faceți vocea auzită. Poate că a venit momentul să vă expuneți nemulțumirile mult mai clar, mult mai curajos, mult mai concis, astfel încât să-l faceți și pe cel de lângă să priceapă ce vă nemulțumește. Da? Voi aveți tendința să interiorizați foarte mult, lucru care ulterior se traduce în fel de somatizări în corpul fizic, dar și în anumite stări psihoemoționale.
Deci se pot produce anumite dezechilibre dacă nu sunteți atenți. Așadar, cea mai bună variantă acum este să observați. Nu vă apucați acum să comunicați tot ce vă supără, pentru că o puteți face într-un mod destul de emoțional, iar acest lucru să aibă un impact foarte puternic, atât asupra voastră, cât și asupra celor din jurul vostru. Poate că a venit momentul pentru cei dintre voi care vă aflați în relații de cuplu să înțelegeți mai clar ce vă nemulțumește cu adevărat. Da? Să puneți punctul pe i, să puneți degetul pe rană și să înțelegeți, băi, asta mă supără. Nu mai pot să o țin acolo într-o cutiuță și să mă prefac că totul este în regulă și că viața mea este ok. Da? Astea sunt problemele. Perfect, le constat, le notez dacă este cazul, aștept să treacă perioada asta de intensitate și apoi mă pun la masă și stau de vorbă cu mine și apoi cu cel de lângă mine. Da? A venit momentul să vă asumați, a venit momentul să vă responsabilizați. Nu uitați de Saturn, de marele profesor, da? Care vă tranzitează semnul zodiacal și care actualmente este și în poziție aparent retrogradă. El asta vrea de la voi. Maturizare emoțională, în primul rând, cu această eclipsă, cu acest tranzit al lunii prin semnul vostru zodiacal. Maturizare, asumare, responsabilitate. Da? Ideea de a pune limite, de a spune nu acolo unde este cazul și când este cazul și cui este cazul. Da? Ideea de a deveni autonom, de a-ți crea un sistem bun în care să poți funcționa și în care să-ți poți exprima emoțiile cu o mai mare libertate. Deci este o perioadă în care să te restructurezi, în care să te transformi profund la nivel individual, în care să intri în contact cu autenticitatea ta, cu creativitatea ta. Deci este o perioadă foarte importantă pentru voi, dragilor, toți cei dintre voi care aveți energie profundă din zodia Pește, așa cum am zis, nativ, cei cu ascendent și cu luna amplasată în harta natală în acest semn zodiacal. O perioadă de reflexie foarte importantă, foarte profundă, care vă pune în contact cu voi înșivă. Dați-vă voie să vă vedeți așa cum sunteți cu adevărat. Fără preconcepții, fără judecată, fără critică, pur și simplu așa cum sunteți. Și de acolo începeți să construiți cu iubire și cu credință, bineînțeles. Sper să reușiți să vă conectați cât mai bine la propriile persoane, astfel încât să depășiți cu bine acest eveniment astral. Vă pup! Bun, dragilor, acestea sunt informațiile astrologice despre această eclipsă și despre modul în care ea influențează fiecare semn zodiacal. Am să vă arăt și mesajele cardurilor despre acest eveniment astral și anume mesajul eclipsei de lună plină vorbește despre faptul că finalitatea este foarte aproape. Indiferent în ce domeniu fiecare simte ce anume are de încheiat și de finalizat în această perioadă. Luna plină în zodia Pești vă transmite faptul că aveți nevoie să echilibrați spiritualitatea cu pragmatismul. Iar cel de-al treilea card, cu mesaj de la Luna, aflat într-un semn astrologic mobil, dual, mutabil, așa cum este zodia Pești, vă spune că nimic nu este bătut în piatră. Apropo de ce vă povesteam la începutul acestui video despre maleabilitate, despre adaptabilitate și flexibilitate, dragilor. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca această eclipsă de lună din zodia Pești să aducă în viețile voastre vindecarea de care aveți nevoie în orice segment al vieții voastre. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!